Salutare, YouTube! Salutare, YouTube! Ce faci? Cum ești? Toate bune? De ce dracului fac filmulețul ăsta? Nu știu. Hei, mulțumesc că ai dat click pe filmulețul ăsta. Nu știu de ce ai făcut-o, dar îți mulțumesc că ai făcut-o pentru că... Ok, mănâncă... Bun, ieri Apple a anunțat data pentru evenimentul de lansare al noilor iPhone-uri. Se pare că și de data asta leak-urile au fost extrem de precise, data fiind 7 septembrie. Așa că mă gândeam să facem o trecere în revista a lucrurilor ce urmează a fi dezvăluite. Bun. Pentru că septembrie e luna f***ing Apple. Aparent au fost lansate invitații pentru presă și media, deci nu mi se pare o greșeală să presupunem faptul că va fi un eveniment hibrid, la fel cum a fost și WWDC. Practic, întreaga prezentare va fi filmată și proiectată la sediu, în prezența invitaților, urmând un scurt hands-on cu noile produse imediat după. Deci, ne vom înghesui cu toții pe net ca să vedem ce zice lumea despre produsele noi, pentru că noi nu avem cum să... pe ele. Evenimentul va avea loc la ora 20 ora României și va putea fi urmărit pe site-ul Apple sau pe Apple TV-uri pentru cine a dat banii pe așa ceva. Deci, dacă vrei cu toată ființa ta să nu ratezi acest eveniment și să nu care cumva să uiți de el, te-a rezolvat Apple, intri pe site, dai acolo scroll până la event, dai click și dai și add to calendar să nu care cumva să ratezi momentul în care Apple ne va hipnotiza cu noile produse, astfel încât noi să cotizăm financiar. Also, dacă dai tap pe logo, vei fi întâmpinat de un mic hint referitor la ce ne-am putea aștepta de la event. Având această mică galaxie și stele și dacă e să credem zvonurile date de leak-uri, ne putem aștepta fie la astrophotography, fie la conexiune directă prin satelit pentru apeluri la serviciile de urgență. Sau poate este acel one more thing și bat apropo la ochelarii de realitate augmentată, la headset-ul care i-ar putea să taci în din gură, pentru că aia vă arătăm în ianuarie-februarie, da? Ca să nu pățim cum am pățit cu alt produs despre care am vorbit și după aia nu l-am mai lansat. AirPower Anyone, mulțumesc frumos! Bun, bănuiesc că e clar pentru toată lumea că starul principal al acestui event va fi iPhone-ul. Drumroll! iPhone-ul. Mai precis, seria iPhone 14, 14 Plus, bănuiesc, sau Max, 14 Pro, 14 Pro Max, RIP, iPhone Mini. Acum, sigur, au fost unele zvonuri care au menționat și posibilitatea unui 14 Mini, dar nu cred că va fi cazul. Mă aștept ca iPhone-ul 14 să aibă același chip ca la iPhone 13, având în vedere criza microchipurilor, cel mai probabil rebranduit. Because why not? Urmând ca doar seria Pro să aibă parte de nou procesor A16. Sper. De asemenea, ne așteptăm și la o creștere a prețului de achiziție cu $100 americani. Deci la noi ar fi o creștere a prețurilor cu... iStyle. Bun, ce e greu de spus e dacă întreaga serie 13 va fi scoasă din producție. Pentru că da, în general, când apare nou model, cel vechi e scos din circulație, dar având în vedere că Mini-ul cel mai probabil va fi absent, nu cred că e o presupunere greșită să sperăm că doar 13 Mini va mai fi păstrat. Adică nu mi se pare imposibil să-mi imaginez un line-up cu 13 Mini, 14, 14 Plus sau Max, 14 Pro, 14 Pro Max. Sigur, acum diferențele între 13 și 14 par a fi destul de minime, bazându-ne pe spusele leak-urilor. Având același design și chiar și procesor, basically iPhone 13 rebranduit. Lucru care stă diferit la modelele Pro. 14 Pro va avea un nou display, își va lua adio de la notch și va îmbrățișa pastila cu punct. Funny fact, dacă întorci invers telefonul, e un i. Ca să știe lumea ce telefon ai, că... da. It's growing on me, so... De asemenea, display-ul va fi always on, similar cu cel de pe Apple Watch, având un refresh rate de până la 1 GHz. Bump-ul de la cameră va fi și el mai mare, împreună cu senzorul, care va avea de această dată nici mai mult, nici mai puțin de 48 de megapixeli, pentru că da, mai mare means mai bine. Și da, lightning. Lightning rămâne și anul ăsta. A, da, și autofocus pe camera din față, pentru că ne trebuie. Bun, în ceea ce privește Apple Watch-ul, e fel. Va arăta în proporție de
90% la fel ca seria 7, cel mai probabil, și aparent va avea un senzor nou de temperatură care, cu toate că nu va arăta date precise, va fi mai mult un soi de reminder, la modul, hei, vezi că mi se pare că parcă ai avea puțină temperatură, mergi și tu, ia-ți un pic temperatura cu un termometru și, na, mă anunți și pe mine dacă e ok, bagi acolo un health, da? Na. Bine că l-avem și pe ăsta. Alte caracteristici impresionante, slabe șanse, dar vedem, poate ne surprind cu ceva, nu știu, un senzor de something, something. Da, nu cred. Also, aparent ne putem aștepta la un Apple Watch Pro sau un Apple Watch Extreme Edition, care, da, va avea un redesign, va avea un aspect mai pătrățos și similar cu iPhone-ul, bineînțeles, despre care se spune că ar fi mai durabil, pentru că ar fi făcut din niște materiale mai durabile. Vedem, oricum. Na. A, și e posibil să vedem un refresh la Apple Watch SE, care cel mai probabil va fi un S5 rebranduit. Sau poate un S6? Nu, ăsta e anul rebrandingului, adică basically îți vând ce deja ai. Astea două produse le vom vedea în proporție de 2 miliarde la sută. Dar e posibil să vedem și noile AirPods Pro 2. Greu de spus dacă le vom vedea la eventul ăsta sau vor fi păstrate și lansate un pic mai târziu în decursul anului, dar ce știm, sau mă rog, ce bănuim dacă zvonurile sunt adevărate, ar fi că vor avea un heart rate sensor și vor putea suporta lossless audio împreună cu o carcasă cu difuzor și un chip nou, preferabil cel din AirTag, ca nu care cumva să le mai pierdem ca proștii. Finally, cât a durat Apple? 2 ani? 3 ani? Nici mai știu când au fost lansate AirPods Pro. Honestly, adică... cine a mai pierdut AirPods-urile la viața lui, a? Am I right? Nimeni? Doar eu, ok? Chiar, câte AirPods-uri ați pierdut până acum? Sunt foarte curios. Știu oameni care le-au pierdut în casă. Știu oameni care le-au pierdut la ei în casă. Deci oamenii ăia își vor găsi AirPods-urile când se vor muta sau nu știu. Vă le vor găsi ceilalți. Chiriași, noi proprietari. Mănâncă. De asemenea, vom avea parte și de noile sisteme de operare. Yay! Mai precis, iOS 16 și watchOS 9. În ceea ce privește iPadOS 16, funny story, din ce am văzut momentan, sunt undeva la beta 7, deci probabil va fi decalat până la final de septembrie sau început de octombrie, poate chiar mai mult. Și dacă e să ne bazăm pe eventurile anterioare, macOS Ventura și tvOS 16 vor avea parte de o lansare un pic decalată și ele, dar vedem, poate greșesc. Oricum, cel mai probabil va mai avea loc un event, fie în octombrie, fie în noiembrie, unde starul, vedeta, va fi Mac-ul. Deci, da, mă aștept ca macOS Ventura să se lanseze concomitent cu noile Mac-uri. M2. Mac Pro, anyone? Bun, deci ca o recapitulare, iPhone 14, același notch, același chip, același tot, alt nume. iPhone 14 Pro și Pro Max, display nou pe pastile, refresh rate de 1 GHz care va avea always on display, 48 de megapixel cameră pentru care o vom folosi în crearea de conținut de calitate, autofocus pe camera de față, that's it. Apple Watch seria 7, seria 8, seria 8, am vrut să spun seria 8, cut, seria 8 va avea un nou senzor, that's it. Și Apple Watch pătrat pentru mai mulți bani. Ce că va costa undeva la $1000, deci basically vei avea un ceas de $1000 și un telefon de $1000 și ceva, deci basically împreună... Nu știu, spunem că ești bogat fără să-mi spui că ești bogat. Dacă ai rezistat până aici, îți mulțumesc frumos, dacă nu... Bravo! E o ambulanță, deci probabil vine să mă ia că au văzut cringe-ul din toată treaba asta. Apropo, știați că dacă te duci și te...